Oare se împlinește dorința ta? Ce semne o să primești de la univers, de la cei dragi ție care nu-ți mai sunt alături, de la Dumnezeu? Cum că ești pe drumul cel bun și că dorința ta se împlinește. Hai să vedem împreună. Dăm follow dacă nu mă urmărești deja pentru și mai multe videoclipuri interesante. Lasă-mi aici un comentariu. Repostează acest video să ajungă și la prietenii tăi. Gândește-te la dorința ta și să vedem ce semne o să primești în următoarele 7 zile, da? Dacă ești pe drumul cel bun și dacă dorința ta se împlinește. Avem varianta 1, varianta 2 și varianta 3. La varianta 1 avem zeul soarelui. Ei bine, zeul soarelui, cel atotputernic, este alături de tine. O să vezi în următoarea perioadă simbolul soarelui foarte des. Culoarea galbenă o să iasă în evidență și, ei bine, ai pe cineva alături de tine în energia aceasta a zeului soarelui. Zodia Leu ar fi aici importantă pentru tine, poate chiar tu ești în zodia Leu sau cineva important ție care te ajută să-ți împlinești această dorință sau care are legătură cu dorința ta, este în zodia Leu, este acest zeu al soarelui care îți încălzește cumva sufletul, îți dă foarte mult optimism, speranță, te duce în energia aceasta de în puritate, de bucurie, de poftă de viață. Cifra 40 este importantă, iarăși s-ar putea să-ți apară în următoarea perioadă sau poate ești la această vârstă, poate că ai 40 de ani sau cineva drag ție împlinește în curând 40 de ani. Hai să vedem exact și în cât timp s-ar împlini dorința ta, în ce perioadă. În august, din nou, o trimitere către zodia Leu, da? Deci, clar, în perioada verii, dorința ta se va împlini și are legătură cu Leu, cu energia zodiei Leu, cu puterea zodiei Leu, cu determinarea, cu forța acestei zodii și optimismul ei. Hai să vedem și la varianta 2 ce semne primești, că dorința ta se va împlini. Ai aici primal, da? Nu există o altă variantă în afară de adevărul care trăiește în sufletul tău, adevărul tău profund. Deci, bazează-te foarte mult pe instinct, asta ți se spune, ca și semne vei găsi diferite desene, diferite trimiteri către lucruri ce țin de istorie, desene rupestre, îți vor ieși cumva în evidență anumite documentare, anumite povești vechi, da, vechi, dar foarte actuale. Poate chiar din Biblie anumite învățături. Da, este vorba despre ceva primar, primal, ce înseamnă? Este acolo la bază. Ceva foarte simplu, dar foarte ușor de adus în momentul prezent, foarte ușor
să relaționezi, să înțelegi despre ce este vorba aici, ce ți se transmite. Este ceva simplu, dar profund, cum să zic. Nu o să primești mesaje foarte codate sau foarte întortocheate. O să primești mesaje foarte directe și de actualitate. Și da, vei simți că ești pe drumul cel bun, pentru că nu va fi nevoie cumva să te dai peste cap ca să-ți atingi scopul, ca să-ți împlinești dorința. O să vină cumva de la sine lucrurile. Hai să vedem și perioada în care se va împlini dorința ta. Până la sfârșitul acestei luni. Ei bine, noi suntem deja la sfârșitul lunii, da? Aș zice că este vorba de sfârșitul următoarei luni, da? 53 este aici important, iarăși se merge la 8. 5 și 3, luna mai și luna martie. Deci poate fi vorba de luna mai sau de luna martie până la sfârșitul uneia din aceste luni. Și ultima variantă, foc de tabără avem aici. Deci, dacă în următoarea perioadă o să vezi un foc de tabără, o imagine a unui foc de tabără sau chiar o să participi la aprinderea unui foc de tabără, o persoană aici cu păr roșu iarăși este importantă. Toate acestea sunt semne, da, pe care le primești. Poate chiar să vezi un foc dezlănțuit, un foc foarte puternic în natură, care iarăși este ca un semn. Cifra 2 este importantă aici pentru tine, ca și putere de manifestare. Data de 2. Vei avea de sărbătorit. Aici parcă e un pic mai direct mesajul. Vei sărbători. Parcă puterea ta este atât de puternică, atât de mare, nu atât de puternică. Puterea este puternică, da. Este atât de mare puterea ta încât manifesti foarte ușor și foarte repede. Uite, în aprilie. În aprilie lucrurile iau foc. Dorința ta se împlinește foarte rapid. Luna importantă pentru tine, luna aprilie.